Bună, sunt Adelina de la Innovation Education Lab, iar acesta este un podcast cu supereroi. O am alături de mine pe Alexandra Scoruș. Bună, Alexandra! Bună, mă mulțumesc de invitație. Cine este Alexandra Scoruș? Alexandra Scoruș este o tânără studentă de 20 de ani care s-a mutat la București de la Brașov pentru oportunitățile pe care le are, pentru dezvoltare personală, foarte pasionată de voluntariat și tot ce ține de fapte bune. Ce activități îți place să faci în bucata asta de voluntariat? Ai ceva preferat sau anything? Am început cu de toate, de la prim ajutor, mers în centre de plasament, persoane de dizabilități, sport sau chiar la cabinet de avocatură, pentru că am avut eu la un moment dat un fix că vreau să dau la drept. Și încercând așa, din aproape în aproape, câte puțin din toate, mi-am dat seama că cel mai mult rezonez cu persoane din medii defavorizate sau cu diferite probleme. Acolo pot să-mi aduc cel mai mult atu și tot ce știu să fac. Apropo de părinți și familie, cum a fost de desprins de cui? Cum a fost pandemia și am stat destul de mult bot în bot cu fratele și cu toată familia, a fost un pic greu, în ideea că nu eram obișnuită de viața la bloc, n-am știut la ce să mă aștept și era așa un zgomot, un forfot total în jurul meu când am ajuns acolo. Eram foarte obișnuită, ce-i drept acasă, să fiu pusă mai mult pe teme, pe lecții, să-l ajut pe fratele meu, nici de cum să fac eu treabă propriu-zis. Și acum când am ajuns singură la București, le-am luat în mâini și am zis, ok, sunt fata de casă, trebuie să-mi și gătesc cât pot, trebuie să fac și curat, adică total mult mai multe task-uri pe care mi le-am însușit de când m-am mutat singură. Și în continuare mai am momente în care plâng că vreau acasă, că ce mi-a trebuit mie București. Dar îmi dau seama că oricum după aia, ulterior, după tot ce îmi termin tot aici procesul de dezvoltare, o să vreau să mă duc acasă. Alexandra, care e superputerea ta? Superputerea mea este voluntariatul, bineînțeles. Asta simt ca fiind superputerea mea. Ce faci un voluntar? De toate. De la a căra chestii, la a face postări pe Instagram, la a spune chestii super random, orice. Adică, cred că multe dintre chestiile pe care le știu și le-am învățat, le-am descoperit în voluntariat. Mare parte și sunt recunoscătoare pentru treaba asta. Adică n-aș fi știut multe până la momentul acesta dacă n-aș fi făcut voluntariat. Apropo de ce ai legat de Eli, cu care am vorbit în interviul anterior, știu că a fost așa o inspirație majoră pentru tine și acum ești asistenta ei. Și voiam să te întreb care a fost parcursul, când ai descoperit-o, cum ai reușit să ajungi la ea, de ce ți-a plăcut atât de mult de ea și cum ai ajuns să fii asistenta ei? Da, chiar e super drăguț tot contextul. Era pandemie, clar. Colega mea de bancă din liceu mi-a explicat la ce să mă mai uit pe YouTube, că mă plictiseam. Am descoperit-o pe Aluziva. Aluziva avea un filmuleț filmat cu Eli. Și din aproape în aproape eram și într-o plină campanie de fundraising pentru Hospice Casa Speranței și erau niște provocări, ce să fac, cum să mai strângem fonduri, fiind pandemie, n-aveam acces la oamenii de acolo. Trebuia să ne descurcăm online. Și m-am apucat eu să fac sport, să mă filmez timp de o lună, mi-am stricat și telefonul că nu mai avea memorie, adică am dat-o din astea. Și apoi era o chestie că îmi donez părul când ating suma de, nu știu, 500 de lei sau ceva de genul, nu știu cât am zis. Și am strâns 1000 și ceva de lei. Și eram super mândră de mine, că din apropiații mei câți prieteni aveam eu atunci în preajmă pe perioada liceului să strâng eu 1000 de lei sau 1500 de lei, ceva de genul, am avut spor ca lumea. Și așa i-am scris lui Eli, că uite Eli ce fac, îmi place de tine, te-am descoperit recent, simt că rezonăm, cred că mai putea ajuta dacă și tu simți că rezonezi. Și eu a fost super încântată, adică mi-a cerut imediat numărul de telefon, am vorbit la telefon, ba chiar s-a filmat și ea făcând treaba asta. Și apoi eram încă nenezmerită, nu știam ce vreau să fac cu viața mea. A trecut și clasa 12-a și am zis că nu știu unde să mă duc. Merg eu până la București să-mi dau seama ce aș putea eu să găsesc acolo. Că voiam să fug ce-i drept de București, voiam să mă duc total în alte orașe, nici de cum capitala. Și am venit, m-am văzut cu Eli, m-am văzut cu tineri de la Asociația cu Sindrom Down București, cu alți tineri de la Help the People. Experiența mea de voluntariat până acum și toate oportunitățile pe care le-am găsit, adică încă mă uit în spate și zic, mama, când le urmăream pe ele pe YouTube și acum mă întâlnesc cu ele și lucrez și am o altfel de conexiune. Adică am crezut super mult în treaba asta că pot
și că vreau să fiu cum sunt ele, încât chiar mă văd peste câțiva ani exact ca și ele. Mă rog, sunt și acum, dar în junior. Voiam să întreb ce sfat ți-ai da ție acum 3 ani, 4 ani? Să mă las mai mult purtată de vânt, de val, așa, să nu mai merg după ce îmi spun restul neapărat. Să mă las să fiu eu, să mai îmi fie frică că dacă îmi fac un tatuaj sau mă dă bunica afară, e ok, se supără, dar ulterior îi trece. Să-mi dau voie mai mult să fac ce-mi doresc să fac. Să fiu mult mai în naturalețea mea. Și ce sfat mi-aș fi dat era clar să nu mai fiu așa de speriată de cei din jurul meu. Pentru că, ok, sunt persoane care nu rezonează și nu vor să creadă în ceea ce fac, dar sunt persoane care chiar cred. Alexandra, îți mulțumesc foarte mult că ai stat de vorbă astăzi cu mine. Dacă ai vreun mesaj, un ultim mesaj să le transmiți oamenilor. Mulțumesc și eu de invitație, m-am simțit super bine. Chiar mă bucur să văd că sunt astfel de demersuri și pentru tineri și că mai luați și așa studenți din ăștia ca mine. Chit că mă simt uneori că n-am ce să dau mai departe. Ați fi surprinși că aveți foarte multe de dat mai departe și chiar am mai fost speaker la un eveniment unde eram la fel. Ce o să zic? Și când colo mi-am dat seama că fiecare își poate culege informații utile de la orice persoană, nu trebuie să aibă ce știu ce experiență în viață sau ce știu ce vârstă, că poți învăța de la oricine orice. Toți suntem supereroi. Da.